100 prin spate. Eu alergam când treceam la sală. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Cine să trăiască? Cine să trăiască? La mulți ani! Ritmo caliente! Să trăiască la mulți ani! Hai și rândul de spate, sau ceva acolo. Doar pane. Asta e tot? Și acum pune lumânările. Hai să zice. Iau. Deocamdată că nu știu unde sunt. E clar că trebuie să mă învăț în seara asta ca mâine să nu mai țin nimic. Mai tare! Mulți ani trăiască! E muzica! Mulți ani trăiască! La mulți ani! E 44 de ori! E 44 de ori! Hai să te bucurim Știi, și cam... Ai grijă! Băi, față de față lui! Asta e vârsta iară! Are 4 anișori! Bună idee! Nu asta e vârsta mea! Asta este! Dar ce? Hai să aleg o... Da, filmez! A, filmez? Ai durat să ieși afară, să aruncăm în sus. Hai, mă! Hai! Doar fetele! Hai, fetele! Ai mâncat ceva? Asta aruncăm în geasta, mă! Băi, s-a aruncat de... Băi, că v-ați dus 5 acolo! Ia-mă despre cafe! Ce se face? Florențiu! Așa se poate asta! Ce că mă scap! Care curte? Ai văzut mă curte? Bă, dar voi m-ați dus 5 acolo, m-ați lăsat singur. La seară și ceapă, nu? Azi m-am mers și doi așa. Dacă ăsta dă ca mâncat. Numai că mă buvește plânsul, n-am? Nu vreți să mă vedeți. Ei, nu. Abia așteptăm! Lacă Nico după cine? Mulți ani trăiască! Păi de asta m-am dus, că mă legit. Cred că sarmală. Dacă sarmală vreau și eu. Nu, seamănă cu un ou de-al meu. Se aude un ticăiț, ar putea să facă bum! Bă! Trebuie resuscitat. Hai mă, hai, lasă! Uite-mă, nu am făcut și portabilă! Wow, super tare! De asta nu știam!
Astea sunt pentru lacrimi de fericire aici, ca să le umplu cu lacrimi de fericire. Deci, m-am născut de ziua mea, am fost la fel de fericit când am ieșit afară și asta e a doua oară când sunt la fel de fericit. O să-mi faci și mie o poză cu el.